Thank you.
De ce? Tu mă întrebi de toate cele. Lasă-mă, de vreme ce am și eu pe ale mele. Și feciorul întreabă într-una. Ziua, unde se ascunde luna? Noaptea, de unde vine? De ce nu te plimbi cu mine? De ce face grâul spic? Coșul de ce scoate fum? Și de ce așa îi zice? Tată, aș vrea să știu acum. De ce? Tu mă întrebi de toate cele. Lasă-mă, de vreme ce am și eu pe ale mele. Tată, întreabă iar fiul, tu ai străbătut pustiul? O balenă crezi că poate în orteț să noate? De ce, oare, când și unde? De ce, tată, nu-mi răspunzi și mereu ești ocupat? Până la urmă am renunțat. Zilele treceau ca vântul, tatăl tot cu ale lui. Fecioraș, frate cu gândul, hoinărea pe străzi, haihui. Într-o zi, pe înserat, tatăl vine supărat, era negru de mânie și cu chipul încuntat. El la rândul lui întreabă pe fecior. De ce oare nu ești tu băiat de treabă, de a-i trăi și la purtare? De ce rupi tu mereu ramuri, de ce cartea-i neglijat? De ce arunci cu pietre în geamuri, ușile, de ce ai stricat? De ce ești mai rău ca alții și mai leneș? Pentru ce? De ce fugi de meditații? Spune-mi tu acum de ce. Of, de ce? Tu mă întrebi de toate cele. Cum de ce? De la o vreme am și eu pe alea.